Astăzi a început prima sesiune a examenului național de bacalaureat 2013 cu evaluarea competențelor lingvistice de comunicare orală în limba și literatura română, proba A. Pentru prevenirea evenimentelor negative și asigurarea desfășurării în condiții de liniște și siguranță a examenelor, Poliția Română a dispus măsuri de suplimentare a dispozitivelor de ordine și siguranță publică. Într-un comunicat postat pe site-ul Poliției Române, se arată că pe lângă dispozitivul curent, zilnic, peste 2700 de polițiști, dintre care 1849 de polițiști de ordine publică, 603 de polițiști de la rutieră și 254 de polițiști judiciariști vor asigura măsurile specifice în zona unităților de învățământ, respectiv a centrelor de examen. Acestea vor fi incluse în itinerariile de patrulare, în special pe timpul plecării și sosirii candidaților și a însoțitorilor acestora la și de la locurile de susținere a examenelor. Polițiștii vor acționa în zona adiacentă instituțiilor de învățământ pentru depistarea și luarea măsurilor legale față de persoanele care, prin comportamentul sau activitățile pe care le desfășoară, afectează climatul de siguranță publică. De asemenea, polițiștii rutieri vor asigura fluidizarea traficului rutier, prevenirea accidentelor rutiere, precum și a ambuteajelor. Conform datelor furnizate de Ministerul Educației Naționale, pentru susținerea examenului național de bacalaureat în sesiunea iunie-iulie 2013, s-au înstruit 187.898 de elevi repartizați în 585 de centre de examen.